Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Sunetul palelor tăind vântul a marcat începutul unei noi călătorii neașteptate pentru Slatircoglu. De data aceasta, însă, nu a fost doar un alt transfer sau o călătorie din cauza angajamentelor de filmare. A fost o călătorie plină de angoasă, urgență și o greutate emoțională care părea să-i aplece spatele. Alături de el, pe targa elicopterului de ambulanță, Halil Ibrahim a rămas inconștient, înconjurat de echipamente medicale care îi monitorizează fiecare bătaie a inimii. Slatircoglu o ținea strâns de mână, de parcă acea atingere l-ar putea ține ancorat de viață. Se întorsese în America, acel tărâm pe care odată pusese piciorul cu entuziasm, transformat acum în destinația unei curse contra cronometru. Echipa medicală a vorbit în termeni tehnici pe care abia îi înțelegea, dar nu avea nevoie de traducere pentru a înțelege gravitatea situației. Halil Ibrahim avea nevoie de îngrijire specializată, iar această călătorie nu a fost un lux, ci o necesitate. De la decolare, nu mi-am luat ochii de la fața ei palidă. Îl cunoștea atât de bine, încât fiecare mișcare ușoară a trăsăturilor lui o făcea să-și tragă răsuflarea. Munții au rămas în urmă, zgârie norii începeau să prindă contur în depărtare, dar în mintea lui peisajul nu exista. Totul s-a redus la acel spațiu înghesuit din interiorul elicopterului, unde viața lui Halil Ibrahim atârna de fire invizibile. Uneori se apleca și îi vorbea cu voce joasă, de parcă cuvintele lui ar putea străpunge tăcerea inconștienței ei. Își amintea de toate momentele în care o făcuse să râdă, cum îi recita versuri în mijlocul repetițiilor epuizante, cum o privea cu acel amestec de tandrețe și răutate care o lăsa fără apărare. Zborul a fost lung, dar nu suficient de lung pentru a-i pregăti inima. America, cu spitalele sale avansate și promisiunile sale de speranță, era acum singurul loc în care avea încredere în care îl putea salva. Fusese o decizie între ei, deși Halil Ibrahim abia putea vorbi când l-au consultat. A luat doar o privire, o apăsare ușoară a degetelor lui pe ale ei, iar ea a înțeles ce voia el. Ea nu l-ar fi părăsit sub nicio formă, chiar dacă asta ar însemna să traverseze jumătate din lume. În elicopter, minutele păreau să se întindă și să se topească în același timp. Alarmele monitorului au sunat intermitent, făcându-i inima să bată în afara timpului. Medicul de la bord a trecut în revistă valorile cu o expresie serioasă, dar controlată. Slatircoglu îl întreba din când în când cum merg lucrurile, dar răspunsul era mereu același. Suntem stabili, dar nu ne putem relaxa. I-a dădu din cap, cu ochii strălucind de angoasă, de parcă acele cuvinte o îndemnau să continue să creadă. Amintirile i-au revenit în minte. Prima dată când au călătorit împreună în America a fost pentru o gală internațională. Toate au fost glamour, interviuri și vise care s-au ridicat până la zgârie nori. De data aceasta, însă, realitatea a fost alta, o luptă împotriva fragilității corpului uman, o luptă între știință și destin. Și totuși iată-o, stând lângă același bărbat, cu o hotărâre și mai puternică. Pentru că atunci când iubești, nu există distanțe sau frică care să te poată opri. Din când în când, îi mângâia tandru chipul. Pielea îi era rece, dar buzele abia se mișcau, de parcă ar fi încercat să spună ceva. Slatircoglu se aplecă înainte, disperată sau